dumneavoastră. Urcă pe scenă doamna profesoară Maria Stati, eroina principală, prietena noastră a tuturor, doamna pe care o iubim cu toții pentru că este mai presus de toate om și apoi profesoară și dascăl. Maria Stati, locul tău astăzi este în centrul atenției. Încă o dată, bună ziua, bine ați venit, domnișoarelor, domnișorilor, doamnelor, domnilor. Spun cu zâmbetul pe buze acest lucru pentru că, într-adevăr, sunt multe domnișoare aici, eleve, ale doamnei profesoare și ale colegelor ei de pe scenă. Numele meu este Silvana Enache, probabil că unii dintre dumneavoastră ne cunoaștem, sunt realizator de emisiuni la postul de televiziune TVS Brașov și dați-mi voie cu oarecare mândrie în suflet să vă spun că lucrul acesta se întâmplă de 15 ani încoace, am rămas fidelă postului de televiziune și așadar iată-mă acum în postura de a fi moderatoarea acestui minunat eveniment de suflet. Mulțumesc! Reflectoarele acestea ne duc cu gândul la spectacolele deosebite de aici, de la opera, însă de această dată noi suntem și prin soliste, și prin balerine, și artiste lirice, și așa cum am spus, mai cu seamă și mai presus de toate, vreau să cred, prietenele dumneavoastră. Așadar, în speranța că încă mai aveți aplauze de oferit, propun să le oferim din nou doamnei profesoară Maria Stati, cea care în această frumoasă și călduroasă zi de iunie, 9 iunie, ne oferă spre bucuria și binele tuturor noul ei volum, noua sa carte, care se numește Așa vrem noi, cu siguranță prima sa carte, Așa vreau eu, deja dumneavoastră o aveți, vreau să cred că ați citit-o și v-a fost de folos la suflet și la minte. Lângă doamna profesoară Maria Stati se află doamna Dana Anghelescu, este director editorial Libris Brașov. Doamna profesoară Maria Stati, cu această nouă carte, a intrat astfel în familia, cum o numim noi, familia Libris, în echipa Libris, și cu siguranță drumul ei de acum încolo o va fi prezărat cu succes și cu lumină, așa cum se întâmplă de fiecare dată când se intră în această familie Libris, iar voi cu siguranță știți că este vorba despre librăria Ștefan Octavian Iosif de pe strada Mureșenilor, acolo va fi și cartea. Și sunt sigură că nu există o persoană din această sală care să nu fi fost de câteva ori până acum în această librărie. Mulțumim așadar Societății Libris Brașov. Continuăm cu doamnele profesoare care sunt alături doamnei Stati. Presupun că am notat, dacă nu o să facem corecturile pe parcurs, doamna Mihaela Breană. Este profesoară de chimie la Colegiul Dr. Ioan Meșotă. Avem pe Patricia Costache, fostă elevă a doamnei profesoare Stati, fostă elevă a Colegiului Ioan Meșotă. O să vedeți de ce se află în prezidiu. Simona Antal este aici Simona Antal, tot de la Colegiul Național, Dr. Ioan Meșotă. Andra Fleischer, da? Doamna Enache, doamna profesoară Enache, știu, o prezentam și pe ea, mai avem o Andra Fleischer, care nu este aici, nu e nimic, în aplauze, doamna profesoară Enache. Deloc întâmplător acest prezidiu, o să aflați în minutele următoare de ce sunt doamnele aici. Înainte să începem să vorbim propriu-zis despre carte și să le invit pe distinsele doamne și domnișoară să spună câteva cuvinte, dați-mi voie să mulțumim conducerii primăriei și Operei Brașov, doamnei Cecilia Doiciu și domnului Ovidiu Mezei, pentru faptul că astăzi ne aflăm împreună aici, în această, așa cum am spus, importantă și frumoasă instituție culturală. Le mulțumim foarte mult pentru tot sprijinul pe care ni l-au acordat. Le dorim, bineînțeles, succes în activitate, la cât mai multe spectacole și proiecte frumoase pentru Brașov. De asemenea, se cuvine să adresăm mulțumiri soliștilor de la Opera Brașov, Cristian Ferraru, Mugurel Oancea, Bogdan Virică, domnișoare sau doamnei Simona Ergheliu, pentru faptul că ne vor oferi la final un frumos recital, un moment muzical deosebit. De asemenea, haideți să mulțumim în aplauze și doamnei profesoare Sena Lucariu și colegilor mei din presă.
cei care ne-au sprijinit și ne vor sprijini în continuare pentru mediatizarea acestui eveniment. Înainte să o rog pe Dana Angelescu să spună câteva cuvinte despre această primă și frumoasă colaborare cu doamna profesoară Maria Stati, pentru că se află la o primă colaborare și cu siguranță nu ultima, aș vrea să îmi dați voie să vă citesc eu, pentru început, câteva cuvinte pe care le-am scris din fericire și mulțumesc mult Mariei Stati în această carte Așa vrem noi, după care, rând pe rând, doamnele o să vă spună câteva cuvinte despre această carte. Eu cred și simt că vor fi cuvinte spuse din suflet, pentru că ne aflăm aici la o lansare de carte de la suflet către suflet. Iată că împreună atâtea suflete nu putem decât să răspândim în univers forme de iubire, de lumină, de speranță, de armonie și de pace. Ceea ce de altfel ne dorește cu tot sufletul și cu credință Maria Stati atunci când își scrie propriile cărți. Permiteți-mi așadar să vă citesc rândurile pe care le-am scris, pentru că mi este mai ușor să fac lucrul acesta. Nu sunt nici eu lipsită de emoții, deși după atâția ani de microfon. După care o să rog pe Dana Angelescu să ne vorbească. Cartea Mariei Stati este de fapt o aducere aminte a ceea ce suntem noi dintotdeauna, iubire. Este un ghid perfect pentru cei aflați în căutarea sinelui, a iubirii și a iertării. O carte vibrantă, cu multă substanță, cu povețe, experiențe și trăiri profunde, motivante, pe care autoarea alege din prea plinul sufletului ei să ni le ofere spre binele nostru și spre folosul nostru al tuturor. În scrierile sale, Maria Stati ne vorbește despre smerenie, despre curățenie sufletească, despre modestie, cinste, pudoare și respect, adică despre iubire. În tot și în toate, acum și aici, ne îndeamnă să milităm pentru reașezarea valorilor umane, naționale. Trebuie doar să vrem, să ne oferim timp, un timp de calitate. Așa cum găsim întotdeauna timp pentru prepararea cafelei zilnice, pentru promoții și shopping, pentru a duce în mașina la spălătorie, tot așa ar trebui să ne găsim timp pentru a zâmbi dezinteresat, pentru a trimite cuiva un gând de lumină și curaj, pentru a dărui, a ierta și din nou, în final, pentru a iubi. Poți începe chiar acum, tu, cel care mă asculți, sau tu, cel care vei citi, să-ți faci timp pentru toate acestea. Continuă să citești, acum și aici, această carte, Așa vrem noi. Te vei simți acasă, adică vei simți că te-ai întors într-un loc plin de iubire, de pace și liniște, vei găsi armonie și înțelegere, pentru că acasă este chiar sufletul tău. Și nu e așa că nicăieri nu mai bine ca acasă. Să pornim împreună cu călăuza noastră, Maria Stati, în călătoria cunoașterii, a vindecării, a acceptării și a iubirii. Eu îi mulțumesc Mariei Stati pentru că în această lume, e adevărat, o lume nebună de legat, ea, între ghilimele, îndrăznește să fie altfel. Îi mulțumesc că fac parte din viața ei, îi mulțumesc că există și o felicit pentru tot ceea ce face. O felicit pentru că există și o felicit pentru că trăiește în iubire, în armonie și în pace. Doamne ajută, mult succes și te iubesc! Bună ziua, doamnelor, domnișoarelor și domnilor! Ne bucurăm astăzi că putem fi alături de doamna Maria Stati la lansarea cărții Așa vrem noi. Pentru noi a fost un proiect foarte frumos. Îi mulțumesc Silvana Ienache pentru că a facilitat întâlnirea cu doamna Maria Stati și astfel am ajuns să cunoaștem un om frumos, un om care ne-a umplut inima de bucurie și recunosc că toată această colaborare este una care m-a împlinit sufletește. Recunosc că această carte a ieșit într-un timp record și am învățat prima lecție. Îi spuneam doamnei Maria, sper că această carte să fie gata până la lansare și dânsa m-a corectat. Nu mai spuneți sper, ci cred. Și astfel, astăzi avem cartea în mână. Deci, vă recomand cu căldură cartea, cu siguranță vă poate schimba viața. De peste 10 ani activez în domeniul cărții și pot să vă spun că mi-au trecut prin mână foarte multe manuscrise și foarte multe lucrări. Concluzia la care am ajuns eu că pe lângă muzicalitatea unei fraze, bogăția unui conținut, ingeniositatea unei idei, este foarte important ca autorul să fie prezent în toate rândurile cărții. Ori doamna Maria Stati este foarte prezentă în orice cuvânt, în orice frază, în orice paragraf. O veți simți ca o călăuză care vă îndeamnă să trăiți frumos, în armonie, să fiți pozitivi,
Să lăsați negativismul, regretele și tot ce nu vă îmbogățește și nu vă poate ajuta la un progres real sufletesc. Încă o dată mulțumiri și felicitări din toată inima. Libris Editorial este o editură nouă, însă în câteva luni de la apariție putem spune că suntem deja la a doua serie de ISBN-uri, lucru destul de important în acest domeniu. Cartea o veți găsi ulterior acestei lansări și la librăria Șteiosiv de pe Mărășenilor, dar și pe Libris.ro, care este actualmente cel mai mare furnizor de carte online din România. Mulțumim, felicitări, mulțumim de asemenea Operei Brașov pentru găzduirea acestui eveniment. În mod tradițional, noi știți că găzduim lansările la librăria noastră, însă de această dată, dată fiind și relația doamnei Maria personală cu această instituție, era firesc să se întâmple aici și ne bucurăm de acest cadru festiv. Este un adevărat spectacol de care suntem foarte bucuroși și mândri. Doamna profesoară, să ajungă microfonul la doamna Maria. Mulțumesc pentru că mi-ați dat ocazia să vorbesc cu acest minunat prilej. Recunosc că eu am foarte mari emoții când trebuie să vorbesc cu fața tuturor oameni. La școală n-am. Mi-e drag să fiu astăzi aici, mai ales că acum 2 ani, parcă pe 17 sau pe 19, pe 18 am fost din nou aici cu ocazia primei lansări a cărții Așa vreau eu. E drept că nici atunci nu era singură, dar a fost probabil un strigăt în lumea aceasta puțin nebună în care trăim. Acum este mai bogată. E mai bogată în nepoți, copiii care sunt alături, copiii personal, copiii de la școală, se vede că e sala plină și noi, colegii, ne bucurăm să fim împreună și așa să vrem noi, să trăim cum vrem noi, frumos, cinstit, în iubire. De Maria Stati mă leagă rădăcinile, acelea care ne fac pe fiecare să fim ceea ce suntem, și anume iubirea și credința. Mă leagă foarte mult de asemenea și faptul că e din Basarabia, pământul în care s-a născut mama mea. Mă leagă foarte mult și faptul că face parte din Asociația Literară Pro Basarabia și Bucovina, la care înființarea a contribuit și tatăl meu. Niciunul nu mai sunt, a rămas Maria Stati să-mi amintească de ei. Îmi amintește de asemenea de regretatul profesor Bodea Valentin, cu care împreună ne-au făcut să ne simțim mai bine pe pământul acesta, să fim mândri că suntem români și nu numai atât, să fim conștienți de faptul că suntem aici, merităm să fim aici și e dreptul nostru să fim aici. Mă leagă de asemenea de Maria Stati marea dragoste de viață și bucuria cu care trăim această viață în rândul copiilor. Recunosc puțin vampiri, noi profesorii, că luăm tinerețe și frumusețe de la acești copii minunați, care sunt astăzi în sală și care au niște suflete extraordinare și care sper să nu se modifice în această societate atât de murdară. Îi mulțumesc Mariei State pentru toate gândurile frumoase. O felicit și doresc ca aceste 2 floricele să se înmulțească. De fapt, sunt 3 cărți, că într-o carte am mai avut niște apariții. Îi doresc să se înmulțească, să fie un copac plin cu flori, așa cum este și sufletul ei. Felicitări și mulțumesc! Îi mulțumesc, doamne profesoară Stati, pentru invitație și faptul că ne aflăm astăzi aici este o binecuvântare. Iată că în vremuri mișcătoare se găsește timp și pentru un moment de suflet. Este o adevărată lecție, ceea ce ne oferă astăzi doamna Stati în acest moment. Suntem aici să învățăm să prețuim calitatea umană dincolo de profesionalism. Este extraordinar când îți faci frumos profesiunea, este și mai minunat atunci când, dincolo de profesiune, privești în adâncul sufletului, îți înțelegi cu adevărat menirea și, mai mult decât atât, încerci să înveți pe cei de lângă tine să trăiască frumos. Această carte, ca și cealaltă, este un îndemn
la viață frumoasă, la viață deschisă spre iubire, la viață deschisă spre aproapele tău, sunt îndemnuri de care chiar trebuie să ținem seama în vremuri de mare cumpănă. Trebuie să învățăm să ne iubim unii pe alții, mai mult decât o facem, trebuie să ne aplecăm spre pasiunile noastre, să ne deschidem spre frumosul care zace în fiecare din noi, trebuie doar descoperit, promovat, sprijinit. Întâlnesc aici oameni care sunt dăruiți acum acestui moment. Avem o carte pe care vă recomand cu toată căldura. Fiecare rând este bine gândit, fiecare rând este un îndemn spre o viață mai frumoasă pentru voi. Și ca să știți că asta conține, iată două versuri asupra cărora m-am oprit acum și care spun așa: haideți să fim înțelepți și să începem să ne iubim unii pe alții, îngrijindu-ne fizic, care ne este templul sufletului, prin sport, mișcare, muncă. Să ne îngrijim mintea prin studiu, cercetare, cunoaștere și, cel mai important, să ne înălțăm sufletul, spiritul, acordându-i zilnic muzică, dans, pictură, sculptură, dezvoltare personală, literatură, meditație, rugăciune. Astfel, nu vom avea nevoie de doctor, operații psihiatrice. Deveniți voi iubire ca să vă oferiți și altora, deveniți voi fericire ca să nu ne fericiți pe alții. Sunt lucruri minunate din care cu adevărat aveți de câștigat urmându-l. Vă mulțumesc, felicitări, doamnă profesoară. Îi mulțumesc Mariei atât pentru invitația de astăzi, ci și pentru faptul că face parte din viața mea. Pentru că suntem, așa cum spunem noi, pe aceeași lungime de undă. Ce e mare lucru. Cartea Așa vrem noi este un montan rus al emoțiilor. Iubire, tristețe, fericire, nostalgie și atunci când intră în linie dreaptă, vine liniștea sufletească împăcarea. Cartea Mariei te leagă de ea cu ghirlandă de pozitivism. Este o pauză relaxantă într-un zbucium continuu. Este o desprindere de monotonie, o tindere către altceva, mai bun, mai frumos și, de ce nu, mai adevărat. Nicolae Steinhardt spune, dăruind vei dobândi. Haideți să urmăm exemplul Mariei, să dăruim iubire, să ne înconjurăm de iubire și atunci viața noastră va fi mai frumoasă. Chintesența tuturor religiilor din lume este iubirea. Deci, haideți să iubim, să ne iubim. În primul rând vă urez bine ați venit, dragi elevi, profesori, părinți, sau mai bine suflete, pentru că de aceea ne-am adunat astăzi aici, ca să ne îmbogățim sufletul, să-i oferim o hrană, dar o hrană de calitate. Și voi continua prin a citi recenzia și vreau să-i mulțumesc enorm doamnei Maria Stati, pentru că mi-a oferit ocazia de a participa la mica ei afacere. Iar afacerea este fericirea, fericirea necondiționată și infinită. Voi începe cu numele autoarei, Maria Stati, un simplu nume în aparență, a cărui suflet cuprinde izvoarele infinite ale fericirii, dragostei, credinței, liniștei, nobleții, o mamă a tuturor sufletelor întâlnite, nu doar a celor doi fii ai săi, un dascăl adevărat care vede dincolo de ochii speriați și rătăciți ai elevilor, o femeie puternică, plină de viață, cu ochii mari, senini și plini de lumină. Maria Stati este autoarea a două volume minunate, Așa vreau eu și Așa vrem noi, în care își exprimă dragostea față de noi, aproapele ei, de asemenea, ne oferă gratis vorbe, cugetări, pline de iubire, fericire, lumină, înțelepciune, care fac parte din marea ei afacere, afacerea care niciodată nu va da faliment, fericirea. Țin să menționez faptul că doamna Stati a fost profesoara mea de istorie timp de 6 ani
la Colegiul Național Dr. Ioan Meșotă din Brașov și am participat cu mare drag la orele dânsei. Citind cartea, am realizat că pe fiecare pagină se află un amalgam de sentimente, cuvinte, trăiri, îndemnuri și cred că puțini dintre noi știm cum să le înțeleagă și ce să facă cu ele. Am reușit să retrăiesc așa numitele ore pentru suflet, ținute de doamna mea dragă, citind volumul Așa vrem noi. Titlul are o conotație aparte și consider că este un mare semnal de alarmă pentru mulți dintre noi. Probabil v-ați întrebat de ce așa vrem noi? Pentru că trăim într-o societate în care ne lăsăm conduși de așa numiții mai mari. Avem impresia că este o mare criză economică în țară, dar de fapt nu ne dăm seama că trăim în criză de iubire, pace, liniște și înțelepciune. După cum spune și autoarea cărții. Suntem oameni, avem aceleași drepturi, într-adevăr, avem corpuri diferite, dar cu toții avem suflet, spirit, energie, care la rândul lor au nevoie de toată grija și iubirea noastră. Consider că mulți dintre noi ne-am îmbunătățit destinul dacă am fi prezenți, clipă de clipă în viața noastră, dacă ne-am face timp să citim ceva de calitate pentru sufletul nostru, dacă am înțelege că singur ne cauzăm așa zisele boli, dacă am înțelege efectul bumerang. Să emanăm lumină, numai iubire și suplim, cum spune și doamna Maria Stati în acest volum. După cum a grăit și marele nostru poet Lucian Blaga, eu cu lumina mea sporesc ca lumii taină. Sper ca toate aceste rânduri pline de dragoste ne vor da de gândit. Schimbarea lumii este în noi și numai în noi. Universul este o orchestră imensă. Haideți cu toții să învățăm să cântăm în marea orchestră a Universului. Cu iubire și respect, Patricia Costache, fostă meșotistă. Aș vrea de asemenea să mai adaug câteva cuvinte, fapte, mai bine spus gânduri pe care doamna Maria Stati mi le transmitea la orele dânsei. Țin să menționez că a fost profesoara mea din clasa a 7 până în a 12-a, însă pot spune că eu nu am avut atunci urechi să aud, dar astăzi mă aflu și mulțumesc enorm că am avut ocazia să particip și eu. Când era Patricia, m-am luat des pe coridoare, că mai făcea ea niște greșeli și o luam la bani mărunți. Se supăra pe moment, dar după aia venea și zicea, vreau să discutăm, doamna profesoară. A avut și ea rătăcirile ei, cum le-am avut și eu și toată lumea. Toți mai rătăcim, mai luăm stânga, dreapta, de la calea cea dreaptă. Și mă bucur foarte mult că am avut ocazia să mă trezesc la realitate și vreau să menționez faptul că nu doamna Maria Stati a venit la mine și mi-a spus trezește-te, ești pe calea greșită. M-a lăsat să-mi dau singură seama de ce greșesc și unde. Ea doar m-a trezit, a fost un semnal de alarmă pentru mine. Consider că pe lângă voința pe care o avem în noi, avem nevoie și de credință. Credința în propria persoană, în Dumnezeul din noi. Cum a spus și Mântuitorul Iisus, credința ta te-a vindecat. Schimbarea lumii începe cu noi înșine. Primim ceea ce oferim. Noi suntem iubire, credință, lumină. V-ați întrebat de ce schimbarea lumii începe cu noi? Poate mulți neagă afirmația. Schimbarea lumii începe cu tine, dar trebuie să fim atenți la fiecare cuvânt din această frază. Schimbându-te pe tine, automat atragi alte persoane, alte lucruri, alte întâmplări, deoarece emani o altă energie față de întregul univers. Cu toții cunoaștem cel mai profund, intens și frumos sentiment, iubirea. Ea trebuie manifestată față de noi, în primul rând, dar și față de ceilalți. Dumnezeu este iubire, iubire pură și infinită. Cât știu să iubească pur și infinit? Am tot observat pe site-urile de socializare expresia, eu nu sunt Dumnezeu ca să iert, sau doar Dumnezeu iartă. Dragilor, suntem scânteie din divinitate, Dumnezeu este în noi, pur și infinit. Aici intervine o altă expresie, întâlnită adesea în popor, eu iert, dar nu uit. Mi-e greu să înțeleg această afirmație. Atunci cum putem spune că iertăm dacă nu și uităm? Poate nu este ușor, dar nu este nici greu. Aș modifica puțin această afirmație spunând, eu când iert, uit. Aceasta este adevărata iubire. Iertarea ne hrănește orgoliul, sufletul nici atât. O altă expresie întâlnită este dragostea durează 3 ani, dragilor. Dragostea adevărată este pură și infinită. Nu este un aliment, nu are un termen de valabilitate.
Cum spuneți, doamna Stati, în prima carte, așa vreau eu. Nu trebuie să iubim cu motiv, nu trebuie să fie o iubire materială din interes. Răspunsul adevărat este așa vreau eu, iar acum, aflându-ne la a doua lansare a cărții, așa vrem noi. Bogăția materială face călătoria mai confortabilă, dar nu-i poate schimba drumul. Viața trebuie să fie calitate, nu cantitate. Vreau încă o dată să-i mulțumesc foarte mult, doamnei profesoare, că există, că este un om deosebit, că este un dascăl adevărat, pentru că înainte de toate ea hrănește sufletele elevilor și poate vedea dincolo de ei. Îi mulțumesc foarte mult și o felicit din tot sufletul. Mulțumim și noi încă o dată doamnelor care au vorbit. Înainte să ne adreseze gândurile ei, sentimentele ei, doamna Maria Stati, trebuie să vă mai spun că în carte veți găsi și desene grafice, pentru care mulțumim Irinei Mihaela Birț. Cei care o să citiți cartea o să vedeți exact despre ce este vorba. Înainte să o invit pe Maria Stati să ne vorbească, vreau să vă mai spun doar atât că dacă ea poate, putem cu toții. Maria Stati ne spune și recunoaște și știm și noi, nu a descoperit secretele Universului, nu deține o singură rețetă cu ingrediente de bază ale fericirii, nici nu s-a trezit așa peste noapte, mai bogată, sufletește, mai luminoasă, mai plină de armonie, de iertare. A muncit și muncește zilnic cu ea, pentru că nu este ușor să faci schimbări radicale, să înlocuiești programe care ți-au fost întipărite din fragedă pruncie sau chiar din burtica mamei. Așadar, să știți că Maria muncește zi de zi și nu lasă nicio zi din viața ei să treacă fără să nu aibă grijă de sufletul ei și de curățenia ei interioară. Așadar, încă o dată spun, dacă ea așa a vrut, și noi vom vrea la fel ca ea și dacă ea poate, putem și noi. Și noi putem să scriem o carte și noi putem să răspândim în jurul nostru lumină, iubire, armonie, pace și fericire. Haideți să o aplaudăm și să-i mulțumim Mariei Stati și să o invităm să ne ofere din prea primul sufletul ei cuvintele pe care ni le-a pregătit. Să mă ridic, altfel nu mă simt bine și să am pixul în mână. Asta e arma mea de luptă. Vă salut pe toți. Nu există cuvinte în limba noastră ca să vă mulțumesc. Probabil că emoțiile mele sunt mai convingătoare decât orice cuvinte care pot fi spuse. Într-adevăr, ne-am adunat în sală oameni care vibrăm sufletește. Și asta este foarte important. Adică trăim, nu existăm. Pentru că marea majoritate a oamenilor, din păcate, pur și simplu există. Și o să și confirm mai jos această părere a mea. Deci, în primul rând, îi mulțumesc din suflet doamnei Durbacă, care mi-a facilitat sala, doamnei Cecilia Doiciu, directoare de la operă, și domnului Ovidiu Mezei. Am întâlnit doar bunăvoință în pregătirea evenimentului, doar bunăvoință și deschidere din partea tuturor oamenilor. Și aceasta nu este întâmplător. Pentru că schimbându-mi eu mentalitatea și felul de a gândi, s-au schimbat și oamenii din jurul meu. Adică unii au rămas la fel, dar au venit alți oameni, să zic așa. Mulțumiri tuturor prietenilor, însă în prima carte am scris, nu-mi selectez prietenii, pentru că nu am dușmani. Și le spun și copiilor, chiar dacă cineva îmi transmite un gând negativ, de ură, de invidie, orice, dar dacă eu simt iubire pentru acea persoană, nu mă afectează energia negativă, gândul negativ, pentru că gândul este o energie. Fiecare cuvânt este viu, este o energie. Mulțumesc tuturor celor din sală că în momentul acesta important, și credeți-mă, nu atât doar pentru mine, ci pentru mai multă lume, va fi un moment de, să zic așa, de cotitură în viață. Vă mulțumesc pur și simplu că sunteți aici, indiferent de gradul de rudenie, de gradul de prietenie sau sunteți prietenii mei și mă închin în fața voastră cu tot respectul și cu toată dragostea. Ieri mi-au dat o lecție, o clasă, a 9-a C. De obicei, când ieșeam din clasă, ziceam
să aveți o săptămână perfectă. Ieri, cum eram eu zăpăcită cu toate pregătirile, am ieșit din clasă și n-am zis nimic. Și atunci copiii au zis, vă iubim, să aveți o săptămână perfectă. Și atunci mi-am revenit și am zis, stai că eu nu sunt prezentă în momentul ăsta. Nu eram prezentă pentru că mă gândeam ce va fi, cum va fi. Ieri am avut emoții, azi mi-au trecut. Am avut emoții pentru că nu era sigur dacă apare cartea. A fost record, cred că 3 săptămâni a durat lansarea. Doamna Dana zicea, doamna Stati, să amânăm o săptămână că nu cred că reușim. Doamnă, eu știu sigur că reușim și să vedeți că va fi extraordinar. Credința înseamnă foarte mult și vă spun mai jos. Acum, probabil că multă lume se întreabă ce-a apucat-o pe respectiva la bătrânețe să scrie. Sunt și persoane care gândesc așa. Credeți-mă, nu mă consider scriitoare, nu sunt și nu o să fiu niciodată. Sunt un om care a învățat, a descoperit fericirea. Și mi-a scris un fost elev pe Facebook, este plecat prin Statele Unite, e un instrumentist bun. Și ce mai faceți, doamnă profesoară? Zic, bine, ați descoperit fericirea? Mă întreabă, că am predat filozofie în Sfântul Gheorghe. Zic, da, Sorina, am descoperit-o și spre surprinderea mea era chiar în mine. Exact asta îi spuneam și Silvanei. Silvana, eu n-am descoperit nimic și să știți că nimeni nu descoperă nimic, pentru că toată cunoașterea este în noi. Doar trebuie activată. Nu în zădar, am scris eu în carte și am scris și pe anunț. Sunteți zei. Deci am spus, nu sunteți doar cei ce se vede în oglindă, sunteți mai mult de atât. Ești o ființă care gândește, respiră, plânge, simte, râde, dansează, creează și încă atâtea este capabilă să facă. Dar tu le știi și pe acestea. În schimb, eu îți voi spune ceva ce s-ar putea să nu știi. Tu ești un zeu, exact ce a spus Silvana. Ce poate face cineva pe pământul ăsta înseamnă că fiecare poate să facă. Doar trebuie să-și dorească și să creadă că poate să reușească. Dumnezeu este în noi, trebuie să-L activăm pur și simplu, să nu-L căutăm în afara noastră, că nu o să-L găsim nicăieri decât în noi, în esența noastră umană. Tu ești un zeu cu o condiție, aici am specificat, dacă te descoperi și te valorifici. Dar pentru aceasta trebuie multă muncă, cunoaștere, studiu, cercetare. Am o prietenă drăguță care se uită la horoscop, chiar dacă este în pensie. Și ieri, ca să mă încurajeze, îmi zice, doamna profesoară, m-am uitat la horoscop, este super, dar a zis acolo ceva legat de invidie. Și am zis, doamna Lucreția, dacă e de invidiat ceva la mine, este de invidiat voința mea și credința mea și multă pe care am depus-o. În rest, case nu, palate nu, averi nu, deci chiar nu e ce să se invidieze de nicio culoare. În schimb, dragostea de a cunoaște, de a descoperi, de a răspunde la întrebările care mi-au apărut în viață, dorința asta o am din copilărie. Și vă îndemn și pe voi, stați de vorbă cu voi cât de des puteți. Puneți-vă întrebări. Prima întrebare pe care le-am recomandat-o tuturor, cine sunt eu? Pentru că m-am trezit surprinsă că nu ne cunoaștem. Când discut cu cineva, îi spun, zi-mi 2 calități, 2 defecte. Copiii, elevii știu despre ce vorbesc. Nu ne cunoaștem dacă noi nu știm 2 calități și defecte. Cum putem să trăim pe lumea asta? Cum putem să relaționăm cu ceilalți? Cum putem să nu intrăm în belele, în probleme, dacă neștiindu-ne pe noi, nu-i putem cunoaște nici pe ceilalți? Dacă prima carte a fost așa mai mult o mângâiere pentru suflet, să zic așa, un strigăt, oameni buni, aveți și suflete, întoarceți-vă cu fața la ele, pentru că este foarte important, așa cum ne alimentăm corpul fizic, să avem grijă și să ne alimentăm și sufletele. Deci prima carte așa a fost o dezmorțire, dezghețarea sufletelor. În schimb, la a doua carte, vă îndemn să trecem la acțiuni concrete,
să facem ceva concret, că este una să știm teorie și este alta să aplicăm teoria în practică. Vorba din popor, practica ne omoară. Da? Deci, în a doua carte o să găsiți și anumite, să zic așa, tehnici de a schimba, a reprograma mintea dacă sunt niște programe greșite. Prima, să zic așa, scriere, de la suflet la suflete, am intrat un pic în știință și am răspuns la 4 întrebări. Ce simțim? Cum gândim? Cum trăim? Cine suntem? Asta este părerea mea. Dar dumneavoastră, cu siguranță, aveți răspunsurile dumneavoastră. Pur și simplu, luați o foaie și un pix în mână și răspundeți-vă la întrebările astea. Nu așa cum am răspuns eu. Și să nu credeți în nimic din ce am scris în carte. Ci citiți, cercetați, practicați sau exersați dumneavoastră și dacă simțiți că vă pică bine, atunci luați ideea respectivă. Dacă nu, treceți mai departe. Pentru că suntem diferiți și de la o persoană la alta o idee poate să placă, o idee poate să nu placă. În prima carte, la sfârșit, m-am despărțit și am scris următoarele cuvinte. Într-adevăr, așa s-a întâmplat. Acum mă opresc din trecut, nu mai pot să rămân cu voi, m-au năpădit lacrimile și mă duc puțin cu ele. Mai 2013. Îmi aminteam de tata în eseul respectiv. Și acum revin astăzi în viețile dumneavoastră cu lacrima iubirii pe care mi-a lăsat-o moștenire tata. Această lacrimă este de fapt o lacrimă a regăsirii sinelui, a sublimului, a frumosului, a fericirii. Această lacrimă curge peste fiecare rând, peste fiecare filă, capitol din această cărțulie. N-aș vrea să vă spun prea multe, o să vă las să citiți cartea, o să vă spun doar atât. Fericirea este în noi. Bogăția este în noi. Nu ne naștem nici săraci, nici bolnavi, nici cu alte probleme. Ne naștem sau suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. În Biblie am găsit de mai multe ori afirmația: sunteți Dumnezei. Voi sunteți frații mei, sunteți Dumnezei. Ceea ce înseamnă că dacă studiem, cercetăm și descoperim acea rază de Dumnezeu din noi, atingem fericirea. Dacă vibrăm pe unda iubirii, iarăși vom cunoaște fericirea, sublimul. Să nu ne axăm pe lucruri materiale. Societatea noastră s-a îndreptat într-o direcție greșită. Toată lumea încearcă să-și rezolve întâi confortul material. După aia se gândește la o familie, după aia se gândește la copii, ca să am eu casă, să am... Dar credeți-mă, dacă am luat un pic invers și ne-am forma întâi confortul spiritual, confortul interior, o să vedeți că acel material vine de la sine. Și cel mai important organ din ființa noastră fizică este creierul. Dacă știm să ne folosim creierul, deci am fost sâmbătă și duminică în excursie cu clasa 7, am urcat Postăvarul. Țineți minte, clasa 7-a, 50 de kilometri în 2 zile, am pornit din Livadă și ne-am întors în Livadă. Și acolo discutam, că a fost și un părinte și zicea un părinte, acum 8 ani am fost într-o conjunctură și era un neam și zicea de români că suntem așa și pe dincolo și m-am certat vreo 3 ore cu el să-i demonstrez că nu e adevărat. Și la sfârșit, zice, mi-a pus capac. Pentru că mi-a zis următorul lucru. Nu știți să vă folosiți creierul. Și așa este. Dacă ne-am folosit creierul, suntem... Dacă ne-am folosit creierul, devenim zei, credeți-mă, numai că educația se duce în direcția de a băga în copiii noștri să le fie rușine, să le fie frică, să se creeze dependențe. Educația este greșită pentru că părinții noștri au fost maltratați de regimul comunist.
unde erai ca un roboțel, 8 ore muncești, 2 ore apă, nu știu câte ore televizor, știți dumneavoastră mai bine. În rest, să fii mereu mintea ocupată. Și părinții vă educă acum generații despre care toată lumea zice, vai, dar ce o să fie din tinerii ăștia? Tinerii ăștia sunt formidabili, vă spun eu. Ce zace în ei când le dau să scrie un eseu creativ, nu să reproducă materia de la istorie. Domnule, rămân șocată de perlele care le au copiii ăștia în interiorul lor, doar trebuie să le descopere. Clasa 11 mi-a scris un eseu, religie vis-a-vis credință. Extraordinar de profunzi copiii, au înțeles clar diferența între religie, între credință, importanța uneia, alteia. Noi trebuie să muncim mult asupra noastră. Eu am început dezvoltarea personală încă din copilărie, fără ca să conștientizez lucrul ăsta. Și acum vreo 15 ani mi-au nimerit întâmplător, dar nimic nu întâmplător, în mână cărțile lui Lazarev. Poate că mulți oameni din sală l-au citit, un savant rus. Și să știți că citeam și mă uitam mirată, dar eu asta știu când citeam. Mai răsfoiam, mai citeam, dar eu așa fac, eu așa trăiesc. Și atunci mi-am dat seama că, domnule, de fapt, cunoașterea e în noi, doar trebuie activată. Eu n-am nimic în plus decât aveți dumneavoastră. În minus am, dar în plus nu. Deci, fiecare dintre dumneavoastră are cunoașterea primordială. Sunt cercetări și studii care demonstrează că ADN-ul românesc conține un element în plus decât ADN-ul altor popoare, și anume ADN-ul mitocondrial, care înseamnă cunoașterea primordială. Noi avem absolut totul în noi, doar trebuie să accesăm. Și uitați-vă că unul se specializează în muzică, altul în inginerie, altul... Ei, eu de mic am fost curioasă ce se întâmplă în interiorul roboțelului ăsta numit om, ce e în sufletul lui, ce este în mintea lui. Și iarăși cercetările științifice arată că așa suntem creați încât când doi oameni se întâlnesc, primele care se conectează este creierul unei persoane cu cealaltă persoană. Așa suntem creați. Adică noi putem citi gândurile altora. Și dacă suntem atenți la copiii mici, ei citesc gândurile părinților, este prima lor experiență. Și dacă le mai dezvoltăm în continuare această calitate, fiecare poate deveni zeu. Credeți-mă, toți sunteți zei, nu v-ați născut nici bolnavi și nici săraci. Tot ce trebuie să facem, primul pas este autocunoașterea. Și o să încep în vacanță, o să continuu, de fapt, cursul de dezvoltare personală pe care le-am început în iarnă, pentru că vorbeam cu Silvana la emisiunea despre educație prin iubire și spuneam, eu sunt de acord, eu sunt pregătită să... Am stat așa și m-am copt, să zic așa, că a zis un coleg, ați ieșit din anonimat. Am stat și m-am copt, mi-am căutat răspuns la toate întrebările și acum pot cu tot dragul, din cunoașterea mea, să vă ofer dumneavoastră. N-am descoperit nimic. Ideile din cărțulia asta o să le găsiți și în alte cărți, și la alte persoane. Spuse cu alte cuvinte, după ce am dat prima carte la tipografie, liniștită și relaxată, am început să mă uit la Dan Puric. Întâmplător, am dat pe YouTube conferințe despre iubire, despre... Și vine fiul meu, Alexandru, acasă și zic, mamă, dar Dan Puric vorbește ce am scris eu în carte. La care Alexandru zice că s-a inspirat de la mata mamă. Nu ne-am inspirat nici eu de la el și nici el de la mine. Pur și simplu cunoașterea e în noi. Cercetați, studiați, citiți cât mai mult. Indiferent de calitatea cărții, că e mai bună, că e mai proastă, o idee măcar, și din rău putem învăța. Și atunci, de-aia am început eu să scriu, pentru că am văzut că sunt oameni rătăciți, sunt mulți oameni bolnavi și e atât de simplu să fii sănătos. Uitați-vă la tanti, am peste jumătate de secol, medicamente nu iau. Mă simt foarte bine, mă simt tânără și liniștită, până acum ziceam neliniștită și nu-i bine. Așa, gândirea pozitivă, gândirea constructivă, niciun gând negativ. Te înjură cineva, zâmbește și spune-i mulțumesc, că prin asta îl șochezi. Dar dacă cobori la nivelul lui de vibrație joasă și îl înjuri și tu, n-ai rezolvat nimic. Ți-ai făcut ție rău, pentru că te impregnezi cu energia aia negativă. Fiți pozitiviști, gândiți constructiv, gândiți... Deci, credeți-mă că ieri am avut șoricei așa în stomac, că nu știam nimic despre carte. Sunam la doamna Dana și nu-mi răspundea. Zic, domnule, n-a reușit, că numai vineri a început să se lucreze.
Și zic, vai, oare facem noi lansare, dar nu avem carte, nu avem cel mai important. Pentru că vă spun, nici 3 săptămâni, cred că, de când am dat eu manuscrisul, să zic așa. Dar am avut credința fermă că va ieși cartea și va fi totul perfect. Și pentru că am început cu un gând bun, am început cu gândul de a dărui. Din ce am descoperit eu de câțiva ani, când am descoperit ce frumoasă, ce bine și ce frumos este dacă trăim prin iubire și ce simplă e viața și ce au dispărut toate elementele negative din jurul meu, nu mai am probleme, nu mai am... Zic, domnule, trebuie să le spun și celorlalți. În prima fază am zis, eu o duc bine, deja mă apropii de pensie, stau eu liniștită și îmi trăiesc viața și după aia zic, asta este egoism. Încă un lucru punctez și mă opresc. Iubirea, în prima carte eu vorbesc de să iubiți, să iubiți, să iubiți. În 2 ani m-am deșteptat și mi-am dat seama că înainte de a iubi pe cineva, trebuie să te iubești pe tine. Avem în Biblie porunca, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Apoi în biserică la noi se spune mai mult prima parte. Și de-aia eu am însușit-o foarte bine. Dar trebuie să începem cu a doua parte. Iubește-te pe tine, că dacă tu nu ai iubire, cum poți să le oferi celorlalți? Acum, să nu înțelegem greșit iubirea de sine. A te iubi pe tine înseamnă ceea ce a citit doamna Enache. Să-ți îngrijești fizicul, care este templul sufletului, sport, mișcare, masaj. Asta nu înseamnă răsfăț, asta înseamnă îngrijirea fizicului. Să-ți îngrijești creierul, care este chintesența ta. El îți construiește destinul fericit sau fericirea. Tot din creier pornesc și bolile, și problemele, și alte belele. Și să-ți îngrijești spiritul, sufletul, pentru că viața noastră 10% e știință și 90% este trăire. Credeți-mă. Deci, fiți prezenți în tot ceea ce faceți, în fiecare clipă. Dacă eu stau de vorbă cu cineva, mă uit în ochii lui. Pentru că primii comunică ochii. Și experimentați tot ce am scris aici. Eu când am citit prima dată la Lazarev că noi de fapt comunicăm prin gânduri, nu prin cuvinte. Cuvintele sunt deja în plus. Am zis, nu se poate. Și hai să experimentez cu o prietenă. Eram în Sfântul Gheorghe. Și încep să-i transmit gânduri negative. Că-i așa, că-i pe dincolo. Și mă duc în oraș, în aceeași zi mă întâlnesc cu ea. S-a uitat rece la mine, m-a salutat și a trecut săgeată. Am izbucnit în râs. Nu mi-a venit să cred. Credeți-mă, noi comunicăm prin energii. Noi comunicăm. Cuvântul este viu. Cuvântul este energie. Fiți foarte atenți la cuvintele care le rostiți. Aveam mămica la 4 copii în Sfântul Gheorghe, au fost la liceu de arte, care era necăjită, avea 5, am născut după aia încă unul, 5 copii, soțul juca jocuri de noroc, și-a pierdut și casa la cămătari și tot zicea, mâncam arcânii. Și s-a întâmplat, lucra la un atelier de tâmplărie, într-o seară, câinele pe care îi dădea de mâncare, îl îngrijea, să o muște, să ia parte din picior. Deci asta și-a dorit, asta a primit. Fiți atenți la tot ce vă doriți. Și în carte o să găsiți și cuvintele nocive. Nu spera, Doamne, Eminescu ăsta, într-adevăr geniu. Nu spera și nu ai teamă, zice Eminescu. Speranța ne ține pe loc. Niciodată nu spuneți trebuie. Nimic nu trebuie să faceți. Când spuneți trebuie, în creierul dumneavoastră se duce cineva, îmi dă ordin. Vreau, îmi face plăcere, abia aștept să fac ceva. Automat deja alte energii se trezesc în voi, pentru că creierul nostru are legături cu fiecare celulă din organism. Și când spunem noi ceva, sunt bolnavă, sunt obosită, nu mai pot, sunt urâtă, exact așa se va întâmpla. Te vei îmbolnăvi, te vei simți mereu obosită. De când mă știu, când m-a întrebat cineva ce faci, de la foarte bine în sus. Indiferent ce era în sufletul meu, că doar sunt și eu om și creierul meu mai dă rateuri, să știți. Că e normal. Deci, pentru că spunând de la foarte bine în sus, automat deja informația către fiecare celulă se duce pozitivă. Se formează holograme pozitive în câmpul nostru energetic și vom atrage de la foarte bine în sus. Așa că eu vă doresc să fiți mereu de la foarte bine în sus, spre excelent, să fiți sănătoși, să fiți fericiți și împreună, haideți să creștem împreună aripile cunoașterii, care chiar dacă ne-au fost tăiate, rădăcina a rămas în noi. Și acum o să le creștem împreună. Și cu cărțulia asta, și cu tot ce urmează să mai fac eu pentru dumneavoastră în viitor. Vă mulțumesc din suflet și vă iubesc!
Trebuie doar să experimentați, așa cum spunea și Maria. Dacă nu aveți încredere, faceți proba și după aceea o să vă vedeți singuri, o să vedeți la voi singuri schimbarea. Deci se poartă, nu-i așa? Și bilețelele și se poate nota. Chiar și pe perete. Cartea există în foaier, Dan Angelescu, este cartea în foaierul operei, așa cum spunea Dan Angelescu, pe site-ul www.libris.ro și mai cu seamă pentru noi brașovenii, în librăria Ștefan Octavian Iosif. Maria Stati s-a gândit la toate, ne oferă, datorită colaborării frumoase cu opera, și un moment muzical, un moment de suflet, așa cum este și această carte. Iată, este mai mult o doamnă medic, doctor astăzi, care ne vindecă sufletul, ne vindecă mintea, are grijă de noi din toate punctele de vedere. Așadar, și pentru elevi și pentru părinți, recitalul ce urmează va fi potrivit pentru toată lumea. Va fi cireașa de pe tort. Încă o dată îi mulțumim Mariei Stati, mulțumim doamnelor prezente în prezidiu și mai cu seamă dumneavoastră, cei care ați ales să fiți astăzi aici. Cum spunea și Maria, vă mulțumim și vă iubim. Nu încetați să visați, pentru că o să vedeți, visele voastre frumoase și constructive vor prinde aripi. Maria Stati cu această carte nu vine decât să confirme ceea ce vă spunem și noi. Vă invităm la momentul muzical, la recitalul care urmează. Pe Maria Stati o puteți îmbrățișa, îi puteți oferi darurile voastre de suflet, florile, fotografii și autografe. Mulțumim încă o dată. Auziți că v-au dat autografe, deci mulțumim foarte mult. Maria Stati, doamnele profesoare de la Colegiul Dr. Ioan Mânșotă, Dan Angelescu de la Libris, o fostă elevă Patricia Costache și, în ultimul rând, eu, Silvana Enache. Mulțumim tuturor și să ne bucurăm în continuare de momentul muzical. Mulți când aud despre romanță, gândesc că e un gen de ăsta trecut, de acum 100 de ani, toată lumea e plictisită, ne plictisim, nu înțelegem nimic. Vreau să vă spun că romanța este sufletul meu. Am ajuns la operă prin intermediul romanței. Am început să cânt romanță pe când aveam 10, 11 ani, 12, 15, în dormitorul mamei. Aveam un casetofon terminat și ascultam, îmi puneam pe casete pe Ileana Sărăroiu, care mi-a fost profesoară. Profesoară în sensul că o ascultam zi de zi și cântam după ea. Ileana Sărăroiu, Ion Dolănescu, Ioana Radu. Ei mi-au fost profesori. La 18 ani, deci cum aveți majoritatea dintre voi, am participat la o preselecție a Crizantemei de Aur, un festival renumit, pe timpul lui Ceaușescu, deci înainte de Revoluție, ultima ediție pe timpul lui Ceaușescu. Iar eu, un elev de clasa a 12-a, am reușit să trec de preselecție și cu mari emoții în festival am interpretat 2 piese pe care le voi prezenta și în această seară. Și surpriză, așa cum a spus și doamna Maria, când îți dorești ceva, cu adevărat, obții. Am câștigat marele trofeu Crizantema de Aur. Vă spun, a fost ceva extraordinar. Eram un star în zilele respective. Dar a venit Revoluția, steaua mea a apus și iată că după 25 de ani, 26 aproape, în sufletul meu, în interiorul meu, ceva nu-mi găsesc liniștea, nu-mi găseam liniștea și îmi spuneam de ani de zile, tot repetam, trebuie să fac genul ăsta serenească. E păcat pentru că romanța este românească și e păcat să o pierdem. Francezii au șansoneta, românii au romanța, nemții au ligul. O să observați, romanța e un cântec de dragoste, un cântec de iubire. Fiecare romanță are o poveste. Vă rog să vă imaginați, să închideți ochii și să vă imaginați că sunteți personajul pe care eu vreau să-l interpretez în romanță. Să trăiți cu mine și să simțiți. Sper să vă fac să plângeți. Dacă nu o să plângeți, înseamnă că n-am reușit să cânt cum trebuie romanță. Datorită faptului că romanța n-a mai fost cântată de foarte mulți ani de zile, s-au pierdut și oamenii care o interpretau. În seara asta vreau să-i mulțumesc extraordinar de mult, deci am reușit să regăsesc un om care iubește romanța și care, o să vedeți, o interpretează extraordinar de bine, doamna Sena Ducariu, care mă va acompania și căreia îi spuneam să nu avem emoții, va ieși un recital extraordinar.
Așa că vă rog să mă ascultați și mă rog la Dumnezeu ca prin iubirea Lui să facă acest gen muzical să renască. De-aș fi vântul cu miresme parfumate, ce hoțiși se frișează cu fior. La fereastra cu garoafe și mușcate, aș veni cuprins de taină înserate. Iatacul tău de fată, dar eu nu sunt prea frumoasă pentru tine, decât cântecul adus de-a vieții vari. Eu sunt numai trubadurul care vine de departe, de hotarele străine, să-ți închine cuvântul madrigal. Dar ascultă, prea frumoasă, noaptea-i clară și cuvintele se sfarmă și eu mor. Aș dori să-ți amintesc că într-o seară, pentru eterna frumusețe de fecioară, un minut s-a odihnit O romanță foarte dragă sufletului meu. Te aștept pe același drum de altă dată, ca tu să înțelegi că n-am uitat. Și caut umbra visului pierdut, să-l găsesc și să-l mai sărut. Azi toate s-au schimbat, doar vechite mai are frunze verzi ca ochii tăi. Dar în zadar aștept, tu n-ai să treci, n-am să-ți văd pașii pe anii trec, se duc înainte și din tot ce-a fost iubit și din lacrima fierbinte se desprind doar
răsfoind în cartea vieții, dau pe fila care-am scris. Gândurile tinereții și mă întorc la vechiul vis. Te aștept pe același drum de altă dată, ca tu să înțelegi că n-am uitat. Și caut în bravisului pierdut, să-l găsesc și să-l mai sărut. Azi toate s-au schimbat, doar vechiul tău mai are frunze verzi ca ochii tăi. Dar în zadar aștept, tu n-ai să treci, n-am să-ți văd pașii pe În continuare, v-am pregătit două romanțe, Bătrânul Tei, iarăși o romanță celebră, și Înserarea, scrise de un compozitor extraordinar, maestrul Dan Mizrahi, datorită căruia am ajuns să cânt operă și care m-a remarcat la Festivalul Crizantema de Aur. De aceea e important în viață, când vrei, să faci. Nu? Trec ca înainte, trec primăveri, toamne cu frunze aurite. Teiul bătrân mi-a răscolit, dragi, neuitate amintiri. Îți amintești e greu de floare și astăzi pe alei. E primăvara, uită că-i bătrân, doar amintiri îi mai rămân. Îl ludă ploi și-l bate vântul, cranga mângâie pământul. Îți amintești, bătrânul nostru tău, ce-și ninge floarea pe poartă în preajmă-i fără voie și mă trezesc deodată în fața lui. Chipul-ți reînvie, senin ca trecut și suntem iarăși noi doi. Îți amintești, bătrânul nostru tău își ninge floarea și astăzi pe alei el primăvara uită că-i
îi mai rămân. Îl udă ploi și-l bate vântul, cu creanga mângâie pământul. Îți amintești bătrânul nostru ce-și ninge floarea pe aștept să vină în seară peste pădurea de mestece. O aripă să atingă zarea, tu să mă lege. Aștept să scuture în seară zăpada neagră pe uluci, din vinul dulce al sărutării, tu să-mi aduci. Și de-o să sune în serarea, peste adâncul, peste creste, o creangă toți îmi mai rămân, o creangă din poveste. Atunci când vine înserarea, peste pădurea de mestece, o aripă atinge zarea, iar tu mă lege. Atunci când scutură înserarea zăpada neagră pe uluci, din vinul dulce al sărutării, tu îmi aduci. Alerg să-ntâmpin înserarea, peste adâncuri, peste creste, să regăsesc printre mestece cea creangă din poveste. Alerg să-ntâmpin înserarea, peste adâncuri, peste creste, să regăsesc printre mestece cea creangă din poveste.
Și pentru că am vorbit de amintiri, amintirile sunt foarte importante în viața noastră. Nu trăim în trecut, dar amintirile frumoase rămân. De câte ori mi-amintesc cât te-am iubit, iar hoinăresc și ascult în noapte cântul ce-n taină-l poartă vântul. În parc pe alei de dor nebun alerg, dar dorul cui să-l spun? Din teiul ce mă cheamă lin, cad frunzele, etern suspin. Amintiri, flori de gând, amintiri, mă urmați an la rând, amintiri, mă îndemnați te-am iubit să uit tot. În zadar vă ascult că nu pot, amintiri vis pierdut, amintiri, mă purtați spre trecut, amintiri, din-ai dragostei albi trandafiri, n-au rămas decât dulci amintiri. Și dacă în miezul nopților un vis îți va șopti ușor că dragostea curată nu poate fi uitată, tu nu rămâne prea mirat, la fel ca toți și tu ai uitat. Dar câteodată vechiul dor te va îndemna să spui ușor. Amintiri, flori de gând, amintiri, mă urmați an la rând, amintiri, mă îndemnați te-am iubit să uit tot. În zadar vă ascult că nu pot, amintiri vis pierdut, amintiri, mă purtați spre trecut, amintiri, din-ai dragostei trandafiri. N-au rămas decât dulci Vă mulțumesc. Îi mulțumesc încă o dată doamnei Maria și, bineînțeles, talentatei doamnei Cristina Ducariu. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, doamnă Maria. Îi mulțumesc din suflet lui Cristi. Am fost și în copilărie, am fost prin interpretarea. Auzind vocea lui Cristi, mi-am amintit de vocea fiului meu, că seamănă. Ca să nu fie discuții prin oraș de ce n-a fost fiul meu, vreau să vă spun, nu suntem certați, este la Budapesta, are acolo spectacol și a rugat colegii lui, prietenii lui să ne facă acest spectacol.
nepoțelele sunt plecate la bunicii ceilalți, la Piatra Neamț, că aș fi vrut să fie și ele. Deci nu sunt certată cu nimeni, altfel spus. Da, așa de bun venit. A fost introducerea asta. Neața, Bogdan, Mogurel, Simona, suntem? Simona. El mai cu Neața. Să rămână. Bună ziua, ne v-am găsit. Titaș prea multe înalte, te rugăm să ne Doamna Maria, mulțumim frumos de invitație. Noi suntem colegii fiului dumneavoastră, suntem colegi și la opera. Ne pare bine să... Prima mea, cum să zic, trăire alături de Alex, de fiul doamnei Maria. Am venit de la facultate aici în Brașov și pentru că așa vrem noi și așa vrea și Alex, totul e cum vrem noi în viață. Și am făcut la primul contact, cred că la vreo 2 săptămâni deja, eu giram pentru o mașină, să-și cumpere Alex o mașină, pentru că așa am vrut și așa s-a și întâmplat. Și toate se întâmplă așa cum vrem noi și pentru că așa vrem noi și trăirea asta o avem când vorbim despre Alex sau despre doamna Maria, noi vrem să vă cântăm niște piese ceva mai vesele, așa? Și așa că, Titaș, Tem un pic mai sus, că e de bucurie. With this thing, I go love, I can't handle it, this thing. I go love, I must, I can't run to it, I ain't ready. This little thing called love. Oh, this thing called love, it cries, incredible night swings. It jives, it shakes all over like a jellyfish. I kinda like it. Crazy little thing called love. Oh, there goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gave me heart and no fever, and she leave me in a cool sweat. yeah. Take a long ride on my motorbike till I'm ready. Crazy little thing called love. Oh, I rock it. Foarte frumos cântăm la toți. I've gotta be cool, relax. I get here, I get on my track, sing backseat, it's high. You take a long ride on my motorbike until I'm ready. Crazy little thing called love. Oh, this thing called love, I can't handle it, this thing called love, get round to it, I ain't ready. Crazy little thing called love. Crazy little thing called love. My crazy little thing called love. My crazy little thing called love. Yeah. Crazy little thing called love. Crazy little thing called love. My crazy little thing called love. Well, it's 1 for the money, 2 for the show, 3 after it and I'll go get those so don't you step on the suede shoes. Well, look at that thing, put it off on the suede shoes. You can knock me down, stare on my face, swear my name all over the place. Do anything that you gotta do, but honey, lay off my shoes, so don't you step on the suede shoes. Well, look at that thing, put it off on the suede shoes. Doamna Nora, poate ne spune
o poezie la ora. Burn my house, seal my car, drink my side from a moosey jar. Do anything that you gotta do, but honey, lay off of my shoes, so won't you? Seven the suede shoes. Well, you can do anything, boy, off of my suede shoes. Blue suede shoes, blue suede shoes, blue suede shoes, blue suede shoes. Well, you can do anything, boy, blue suede shoes. Well, it's one for the money, two for the show, three get ready now, go and go, so don't you. Seven blue suede shoes. Well, you can do anything, but you got blue suede shoes. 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 Well, you can do anything, but you got blue suede shoes. Dans Cătarul Aurii. Mulțumim frumos! Și Simona e mai timidă de obicei, sau de fel. E cea mai mică. Și... Succes! O lăsă să se prezint, e mai rușinas. Băieți, hai băieți un pic așa. Băieții. Simona Heghelciu. Am să încep cu Sway de la Pussycat Dolls. E o piesă
la care rezonează în general toate domnișoarele înainte de măritiș. Saturday morning, jumped out of bed, and I put on my best suit. Got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door, hiding in my hair, to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man, yeah. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. Say I'll never get your blessing till the day I die. So I love my friend, 'cause the answer is not. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? Yeah, I'm gonna marry her anyway. Marry that girl, marry her anyway. Marry that girl, yeah, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so rude? Well, I hate to do this, you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we'll still be boys. Standing at that altar. Oh, you'll run away to another galaxy, you know she's in love with me. She won't go anywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. Say I'll never get your blessing till the day I die. So love my friend, 'cause the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl, marry her anyway. Marry that girl, yeah, no matter what you say. Marry that girl, and we'll be a family. Why you gotta be so rude? Te lovește tu. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. Say I'll never get your blessing till the day I die. Got the love of my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? Yeah, I'm gonna marry her anyway. Marry that girl, marry her anyway. Marry that girl, yeah, no matter what you say. Marry that girl, we'll be a family. Why you gotta be so rude? Why you gotta be so rude? Why you gotta be so rude? Mulțumim frumos! Iarăși ea, Simona, totul roșu. Următoarea piesă îmi place foarte tare, se numește Upside Down, de la Paloma Faith. Cred că o știți cu toți. 6, numărul 6. E pe vine. Nu vrea? A făcut. And I'm just soaking up the magic in the air.
Mulțumim! Mulțumim, Simona! Noi vroiam să încheiem aici, dar am zis totuși hai să vă mai plictisim cu încă o piesă. E numărul 7. Mulțumim lui domnul Tintaș că ne ajută, el acolo muncește cu butoanele, se luptă cu tot felul de fire. Piesa e cam așa ceva. Hai că asta e de plecare, așa că poți să-i dai directoarea a plecat, deci avem voie. If you can't hear what I'm trying to say, if you can't read from the same page, maybe I'm knowing that, maybe I'm knowing blind, maybe I'm not a mind. Okay, now he was close, like to domestication, but you're an animal, baby, is in your nature. Just let me liberate you, don't need no days, that man is not your day. And that's why I won't take you good, girl. I know you want it, I know you want it, I know you want it, you're a good girl. Can't let it get past me, you're far from past me. Talk about me last night, hit these blurred lines. I know you want it, I know you want it, I know you want it, you're a good girl. The way you grab me, must wanna get nasty. Go have it, have me. Watch it in the threes for you don't have to steal for you don't have to tears from me. You're the hottest bitch in this place. I feel so lucky. You wanna hug me? That's not to hug me. Okay, now he was close to domestication, but you're an animal, baby, that's in your nature. Just let me live on day. You don't need no day. That night is not your day. Yeah, that's why I'm gonna take a good girl. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. Can't let it get past me. You're far from plastic. Talking about your glass, I hate these blurred lines. I know you want it. I know you want it. I know you want it, you're a good girl. The way you grab me, must wanna get nasty. Go ahead, get at me. Oh, one thing I ask for you, let me be the one in back down, ask to you. From Malibu to Malibu, yeah, the beach when she lands you. So, hit me up when you're passing through. I'll think something big enough to your attitude. Swag over here, catching the water. I'm unbearable, yeah. In a round with you, well, I put on some guys, you're a little back you got. Like a label that's got huge script for you. The thing out of school, my head, I'm at the rock. Didn't white, didn't wait. Used to look, but you don't wait. Not when you're really confused, this city. Never lies, everything in the fuse. This chicken, I'm not shit the vibe. Get down. Get up. Do you like it hurts? Like it hurts. What's the right words? Yeah. Baby, can you breathe? I got this from Jamaica. It's only good for me. Coming to the core. No more pretending. Cause now you're winning. It's not the game. And that's why I'm taking you, girl. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. The way you pass me. You're stuck from plastic. Something about getting last night in these blurred lines. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. The way you grab me, must wanna get nasty. Go ahead, get at me. I like it up. I like it up. I'll take it. Hey! Mulțumim frumos! Ne-a făcut și noi de cap, că de obicei cântăm mai operă, suntem cuminți. Oricum vă mulțumim frumos! Ele Bogdan, Simona, eu sunt Mugurel, a fost o plăcere, doamna Maria, că ne-ați invitat și ne-am mai putut descărca și noi și cu vendrăstea doamnelor. Și cum zice și doamna Maria, totdeauna e bine să fim conjurați de oameni pozitivi și doamna Maria și Alexandru sunt niște oameni foarte pozitivi, deci urmăriți de exemplu.
Să adunat ceva este cel mai frumos lucru care putea să se întâmple. Mulțumesc! Mulțumesc! S-a dus așa, da? Ah, nu-i nimic. Eu vă mulțumesc din suflet. Ne mai întâlnim, ne mai vedem. Asta o să pun eu pe mulțumesc că ți-aș și vă iubesc pe toți, da? Pe toți vă iubesc și vă iubesc. Ați iubiți acum azi? Da. Bravo, mă, așa îmi place. Dar numai așa. Ani, întoarceți-vă. Întoarceți-vă, Ani. Hai să aveți. Haideți să să descopere fericirea. Da, o vin să descopere fericirea din ei. Hai, dați-mă mai jos, mai jos, mai jos. Mulțumim. Trec pe lângă voi și merg mai departe, înțelegi? Dar sunt dată convinsă că toți vă descoperiți eu din voi, asta e tot. Ceilalți sunt afară, mai sunt și afară la medical, e toată clasa. Dar ăsta cum înapoi, haide, dau pe pot, haide. Bă, de ce nu voi pe pot?